Bună ziua! Bună ziua! De astăzi veți avea o nouă colegă. Te rog, introduce-te. Bună, eu sunt Cristina. Eu uite și pasa ce față are, sper să nu stea lângă noi. Uite, Cristina, ai un loc acolo. Mulțumesc. V-am pregătit niște fișe de lucru din lecția anterioară. Dacă nu știți un exercițiu, puneți un minus în fața lui. Iar tu, Cristina, citește din cartea aceasta. Da? Da, vin imediat. Copiii, eu trebuie să mă duc până în cancelare repede. Voi reveni. Domn profesor, nu mi se pare corect ca ea să nu primească exercițiile. E nouă, nu știe. Tu nu mai comenta. Bianca are dreptate, e o colegă nouă și trebuie să se obișnuiască cumva. După ce se acomodează, o să lucreze cod la cod cu voi. Voi reveni. Tu de unde mi-ai apărut? Alo, ești mută? Nu, Atunci vorbește, dea-i gură. Zi de unde vii să nu te mai întreb și a treia oară. din Anglia. A, deci vii de la căpșuni? Nu. Ei, nu, se vede pe tine că ești sărăcie. Voi ce ziceți? Nu știu să zic scuze. Bine că acum te interesează părerea mea. Evident că nu dau doi bani pe părerea voastră, nu-mi place fața ei de ochelaristă. E nouă, zic să o lăsăm. Tu ce te bagi? Și nu e ok să-i vorbești așa, nu ți-a făcut nimic. Încetați, nu mă pot concentra. Stai niște urâtă, lasă, că vorbim noi. Oricum sunt curioasă unde stai, poate te conduc spre casă. Și cum au fost exercițiile, copii? Domn profesor, Da, Bianca? Iulia o amenință pe fata nouă. Hai, terminați cu prostile. Unde suntem? La grădiniță? Hai, cum au fost exercițiile? Tu de unde ai apărut? Alo, ești mută? Nu. Atunci vorbește, dea-i gură. Zi de unde vii să nu te mai întrebi și a treia oară. Din Anglia. A, deci vii de la căpșuni? Lasă-o în pace, ce contează de unde a venit? Tu ce te bagi? Dar are dreptate, Bianca. Tu cum te simți să vii într-o clasă nouă și să se comporte cineva așa cu tine? Nu-mi place fața ei de ochelaristă. Fața ei n-are nimic. Și chiar dacă ar avea, nu e nimic rău în asta. Suntem diferiți și trebuie să ne acceptăm diferențele, nu să râdem sau să ne jignim. Mulțumesc mult. Chiar e important pentru mine că mi-ați sărit în ajutor. Aulu, dar anul trecut, când s-au luat fetele mai mari de mine, ce nu v-ați băgat niciuna? Mie mi-a fost frică, dar am greșit. Eu n-am știut ce să fac. Am încercat să le zic, dar s-au luat și de mine. Eram singură. Păi, da, de-aia e bine să intervenim când cineva se ia de una dintre noi și să nu lăsăm lucrurile astea să se întâmple. În Anglia se laudă de mine fiindcă sunt din România și zicea tot felul de chestii nașpa. Plângeam în fiecare seară. Nu mai voiam să merg la școală. Îmi era frică și să ies pe stradă. Am avut atacuri de panică. Asta ar trebui să înțeleagă toți cei care dau bullying. Că e super dureros și mulți ajung să-și piardă încrederea. Mulți ajung să facă depresie și să rămână cu traume pentru totdeauna. Pare rău că ai trecut prin asta. Nu ești singur aici. Mulțumesc.
Te poți baza pe mine. Îmi pare rău, chiar îmi pare rău.